Bun găsit, dragi balanțe, la citirea bonus pentru luna februarie. Vă reamintesc, este o citire generală, luați din context doar mesajele cu care rezonați. Dacă vă doriți o interpretare personalizată, dacă vă doriți, bineînțeles, previziunile astrologice pentru următoarea perioadă, vă aștept cu drag la adresa de mail sau adresa de Facebook pe care o găsiți în descrierea videoclipului. Dar până atunci, haideți să vedem împreună ce mesaje suplimentare aveți pentru următoarea perioadă. Despre ce poate fi următoarea perioadă la voi. La voi se pare că urmează o perioadă destul de sensibilă, introspectivă pentru mulți dintre voi. Este posibil să fie multe întrebări legate de locul de care aparțineți, de cercurile în care vă învârtiți. Oare mă mai regăsesc aici, la jobul ăsta, în relația asta, în relațiile astea? Este posibil aici să fie o lună în care să resimți cumva că nu te mai simți în siguranță sau că nu te mai integrezi acolo unde ești în acest moment. E o nevoie de schimbare, cel mai probabil, la voi, balanțele. E bine, totul se poate întâmpla dacă ieșiți din zona de confort. Acest mesaj sună și ca un îndemn și poate să fie și o situație concretă care ar putea veni pentru tine în luna următoare care să te scoată din zona de confort. Ok, vrei schimbare, nu te mai regăsești unde ești, dar ești dispus să ieși de acolo de unde te-ai obișnuit ca să poți să faci schimbările care să-ți aducă bucurie în această viață. E foarte important și aș mai spune aici și aș adăuga că există posibilitatea ca unii dintre voi să aveți de-a face cu ceva întâmplări legate de destin. Să nu uităm că axa destinului tranzitează zodia voastră și e posibil acolo să facă anumite aspecte care să aducă întâmplări care să vi se pară cumva sortite, destinate. Doamne, oameni pe care îi întâlnești și zici, acum de mi-a scos Dumnezeu în cale omul ăsta sau jobul ăsta sau și așa mai departe. E bine, este pentru voi o perioadă numai bună să nu mai stați, să treceți la acțiune. Poate pe unii dintre voi vă frământă aceste întrebări de ceva timp. Așa că dacă sunt aceste frământări, faceți schimbarea voi prima dată. Pentru că schimbarea întotdeauna începe cu noi, cu interiorul nostru. Haideți să vedem și câteva mesaje de la Oracolul Frunzelor de Ceai pentru voi. O călătorie, posibil să fie mentală sau chiar fizică. Da, posibil ca unii să plecați într-o călătorie, dar alții aveți parte de o călătorie, să spunem, mentală, de ceea ce ați vrea voi să faceți, imaginativ. Tentații care ar putea să apară pentru tine în următoarea perioadă. Atenție că tocmai vorbeam de destin, este posibil să apară ceva tentant destinat vouă, dar nimeni nu vă obligă, bineînțeles. Puteți vedea sau simți dacă este pentru voi sau nu, fie că e job, fie că e persoană și așa mai departe. Vei avea parte de o perioadă în care te poți reîntâlni cu prieteni, bineînțeles, asta ar putea fi o plăcere, vei primi niște urări sincere, garantate și mai avem aici roata. Permite cumva, spune acest mesaj, vieții să vină, să curgă efectiv. Posibil ca unii dintre voi să simțiți sau să resimțiți o incapacitate de a lua o decizie. Iar acest mesaj cumva a venit să-ți spună, lasă lucrurile să curgă, nu te chinui tu. Lasă să vezi ce vine către tine, lasă să vezi ce îți aduce nou această perioadă. Dar haideți să vedem mai multe detalii din cărțile de tarot. Mai întâi, energia care vă poate susține întreaga etalare. Energia ce vă susține în perioada următoare, iată, este doiul de cupe. Ei bine, aici nu este obligatoriu să vorbim de iubire, de suflet pereche, așa cum mulți dintre voi v-ați dori poate să auziți. Putem vorbi, da, și de iubire, și de o conexiune profundă din viața ta, de o îndrăgostire, de o relație romantică, da? Dar
tot în această carte avem mesajul echilibrului, energia feminină cu energia masculină, când devin perfect echilibrate, astfel încât totul să funcționeze normal, bine, în viața ta. Este aici, poate, vorba de o iertare pe care tu reușești să o faci, da? Care aduce cu sine sfârșitul unor provocări. Pentru că întotdeauna capacitatea noastră de a înțelege ce s-a întâmplat într-un anume punct în viața noastră, de a ne putea elibera de acele frustrări pe care le avem vis-a-vis de ce s-a întâmplat în viața noastră sau poate față de alte persoane, e foarte important, pentru că ne dă voie să mergem mai departe. Așa că se anunță o perioadă, aș spune eu, provocatoare, liniștitoare, care să aducă echilibru în viața ta. Întotdeauna se așterne liniștea după furtuni în viața noastră. E bine, treiul de monede. Da, poate fi o muncă în echipă, poate fi acel moment în care legi parteneriate noi, prietenii noi, poate colaborări de afaceri noi. Poate fi și o perioadă în care faci ceea ce îți place, ceea ce iubești să faci. E și un moment în care poate îți câștigi o reputație. O reputație care ar putea să vină cu o doză de încredere mai mare în tine, care să te facă să te întrebi, oare îmi e de ajuns ceea ce e aici? Poate am nevoia de mișcare, de evoluție, pentru că știți ce? Evoluăm până într-un punct, în anumite relații, în anumite, să spunem, locuri de muncă, prietenii și așa mai departe. Dar când ajungem într-un grad al evoluției noastre, e nevoie de mișcare, de mai mult. Pentru că dacă n-ar fi dorința asta, n-ar mai exista evoluția pe acest pământ. Și bineînțeles vedem aici fricile care apar atunci când ieșim din zona de confort, când întâmpinăm noutățile. Este un indiciu clar că inima îți spune ceva și sufletul și mintea ta vine cu contraargumente. E foarte important ca următoarea perioadă să-ți asculți intuiția, să-ți asculți acel glas interior care te îndeamnă să faci din iubire, din suflet, ceea ce tu îți dorești să faci. Pot fi niște revelații puternice de care tu să ai parte în următoarea perioadă, care să te ajute să înțelegi ce vrei, unde te regăsești mai bine, către ce vrei să te îndrepți de acum înainte. Și să știți că este, cred că, o întrebare cu care multe lume se confruntă în perioada aceasta. Pentru că Pluto aduce transformări puternice. Pajul de spade aici mi arată informații, mi arată schimb de informații, mi arată curiozitatea ta. Ești curios, vrei să afli, vei afla. Următoarea perioadă, da, îți aduce exact informațiile de care ești curios acum. Poate aceste informații te ajută, te eliberează ca tu să poți să mergi mai departe. Și iată că tocmai vorbeam de eliberare. Un ego crescut aici, o toxicitate de care poate ești conștient sau nu ești conștient, un atașament puternic, credințe limitative, fricile care ne împiedică de cele mai multe ori să ajungem acolo unde ne dorim. Dar vei învăța, vei afla tot ce ai tu nevoie ca să poți să te eliberezi de ceea ce ți-a ținut constrâns. Poate unii dintre voi reușiți prin ceea ce învățați în următoarea perioadă să vă eliberați de persoane toxice, să dați la o parte tot ceea ce vă făcea rău. Pentru că nu întâmplător vine întrebarea asta. Oare mi-e bine lângă omul ăsta care bea, spre exemplu? Oare mi-e bine lângă omul ăsta care joacă la jocurile de noroc? Oare mi-e bine la jobul ăsta unde toată ziua se țipă, se urlă și e stres continuu? Da? Da, este doar un exemplu, eu vă rog să adaptați. Este, iată, și un 5 de cupe ca energie pentru voi în următoarea perioadă, care îmi spune clar că vei ajunge să te uiți în urmă, să-ți dai seama, poate că ai acceptat atât de multe lucruri care ți-au făcut rău din frică, din credințele limitative pe care tu le-ai avut. Că poate n-ai făcut mișcările de schimbare mai de mult timp. Poate fi o perioadă în care tu să resimți puternic aceste regrete. Că simt aici mai multe regrete. Băi, n-a mers în viața mea,
așa cum mi-aș fi dorit, în relația mea, în cariera mea, în ce mi-am dorit eu. De ce? Pentru că am fost poate laș sau lașă, că nu am avut curajul să ies din zona mea de confort și am acceptat. Am acceptat din frica de schimbare multe lucruri care mi-au dăunat, mie, poate și celor din jur. Am acceptat oameni toxici, situații toxice, dar totul vine cu un scop. E foarte important ca tu să-ți înveți lecția și pe viitor să știi să spui nu acelor oameni sau acelor situații care știi că îți fac rău. Cu siguranță vei învăța lucrul ăsta în următoarea perioadă. Dar haideți la final de citire să vedem și un sfat pentru voi, ce se poate, care vă poate ajuta cumva să ieșiți. Din nou vorbim de intuiție. Ascultă-ți sufletul. Ascultă-ți, e foarte important să-ți asculți glasul interior legat de ceea ce ai de făcut pe mai departe. Eu vă mulțumesc din suflet, dragilor, pentru atenție. Spun bun venit celor care sunteți mai noi pe canalul meu. Mulțumesc pentru like-uri, pentru share-uri. Mulțumesc pentru comentariile pe care le găsesc de la voi în secțiunea de comentarii. Vă urez o lună superbă, minunată, așa ca voi. Vă pup!